Hei, salutare nutrișorilor! Bine v-am regăsit pe acest canal de YouTube. Astăzi împreună cu sora Ionelei, așa, adică sora mea, Violeta Avachil. Astăzi voi face dăm note abonaților pentru partea a doua cu sora mea. În fine, așa că haideți să nu mai lungim mult să începem. Pentru prima oară v-aș ruga să dați un like, pentru că dacă vom strânge peste 10 like-uri, adică 10 like-uri maxim, dacă vom strânge, voi face partea a treia cu sora mea, pentru că, da, să începem. Și v-aș ruga mult să vă abonați, pentru că mai acum o să vă dau cadouașul de 8 Cava Coins. Nu știu cam în câte zile, dar o să văd eu mai exact. Deci, da, mergem. Pentru prima oară am căutat așa codul. Și Maria va da nota. Păi îmi place foarte mult cățelul și e adorabil. Acesta nu se potrivește, dar rochia sau bluza, nu știu ce e, este o rochie mai de exact. E bunicică. Nota? Îți dau un 9. Super, next! Dăm și ad și o inimioară la fel. Cei care îmi vă mai da coduri să fac, o să procedez la fel. Următoarea persoană, tot codul i-am scris, este Andreea. O să dăm și inimioară și ad, pentru că de ce nu? Maria, să vedem părerea ta și nota. Îmi place foarte mult părul pentru că am și eu iepurașul tot la fel, dar nu am iepurașul încă, dar o să nu cumpăr fix pe acesta. Pantalonii, da, stă foarte bine cu papucii, se asortează și bluzița. Da, să zicem că ok. Nota? Păi nota 9, cred. Super, deci astăzi numai de 9 ești încântată, super. Pentru că nu am mai fi avut note sau poate am avut de la celelalte, dar nu am fi văzut eu. Am să trec peste și da, poate mai dați voi note în comentarii. Următoarea este Step 6, care mi-a și acceptat. Pe fata asta cred că am și eu. Superb. Spune părerea ta și nota. Da, păi pantalonii nu-mi plac, adică pur și simplu nu-mi plac. Nu-mi plac. Da. Adidas și cam așa și așa, pentru că, na. Ok, am spus Mariei că poate să miște ecran dacă vrea ea. Da, părul îmi place foarte, foarte mult pentru că se asortează cu o rochie. Chiar și mie îmi place părul foarte mult, adică mi s-a adus în șop, dar tot n-am reușit să-l iau, nu știu de ce. În fine. Da, părul se asortează cu o rochie. Ok, haideți să nu mai stăm mult pentru că acum va dura 5 minute și nu aștept. Zi nota. 9,50. Mai mult, super, next. Următoarea este Elena. Hai să vedem. Îmi place foarte mult. Stai să dăm și inimioară. Că nu ar strica. Îmi place foarte mult cum este părul cu tot cu hainele. Ok, nota. Este super. Nota îi dau un 10. Zi mai tare? 10. Primul 10. Din logo ăsta, mă rog. Următoarea persoană este Bianca. O să-i dăm și eu inimioară. Hai să vedem. Ăla level 11 aripi. Wow. Aripi. Wow. Nu mă așteptam la o fată gen cu aripi la levelul 8. What the heck? Credeam că are level 11, doamne. Dar uite, mai are un cont mare. O să-i dăm și la altă notă, da? Da, deci o să-i dăm și la cealaltă. Haideți, nota. Deci nota tot 10 pentru că e adorabilă, deci fața îmi place. Super! Next. Ok, contul Bianca e cel mare, are și anume Invizib. Deci tot are pe are. Deci, bă, frate, n-are cum. Ok, Maria să dea notă. Deci, n-am ce spune. Dacă aveam un tricou, aș fi atâta. Gen, nu.
Dar e faină, adică și mie îmi place. Da, îmi place cât de cât. Dar gen părul Spune să nota, ca să nu dureze așa de mult. Hai că-i dau un 9,75. Wow, și pe ce cont îi da 10, wow. Care da super. Ok. Așa dăm și ad și inimoane. Deci da. Dragi prieteni, și cam atât și cu acest vlog. Nu uitați să dați un Like mare like pentru a face Și- partea a treia. și să vă abonați la canalul Ionela Avachin și la Violeta Avachin. Violeta Avachin, pentru că ea are 6 abonați, deși vreau și ea să mărească din abonați. Apropo, am făcut un nou videoclip, o să vi las în descriere, copii link-ul. Și o să vă mai las un mic anunț, cred, nu știu. Apropo de prieteni, anunțul va fi direct aici. La Fashion Contest, au ieșit. În fine, dar erau papucei. Eu nu mi-am cumpărat nicio pereche pentru că am 3 perechi și dacă ar fi ceva, dar nu știu, dar în fine. Așa că, da, ne vedem data viitoare, norișorilor, pa! Ce ai mai răcit? Organiza zoologică din China a ajuns de râsul lumii cu isprava sa. Angajații s-au gândit că ar fi bine să pună un cățel din rața Golden Retriever în cușca unui leu, cu gândul că nimeni nu va observa nicio diferență.